Salutare, ce mai faceți? Astăzi o să filmăm un vlog, deci hai să începem. Partea cu melodia din videoclipul anterior, nu știu dacă v-ați dat seama, dar a fost farsă de 1 aprilie. Pentru că eu nu v-am făcut nicio farsă de 1 aprilie, așa că trebuia să o fac. Deci... scuzați-mă dacă auziți ceva pe fundal. Și pentru că n-am mai filmat de mult timp, știu. O să aveți o surpriză. Asta nu mai e niciun fake și așa. Chiar o să aveți o surpriză de la mine. Și nu o să vă zic pentru că... Da, deci... da, aia nu o să vă zic. Uitați ce casă mi-am făcut eu pe lumea. Pe lumea aia mi s-a șters lumea. Nu știu ce au fost pe ea. Mă rog. Despre asta. Am aici crafting table să vă prezint. Aici bucătărie. Uite cât de mult. Și acum, pe episodul ăsta, o să încercăm să ne... deci m-am descurcat. Să chiar n-am crafting table în toată casa asta. Așa, unde să-l pun? O să-l pun aici. Și să mă uit cum se craftează enderaiurile. Enderai. Stai să dau așa. Și voi sunteți bine? Totul mai frumos. Și în episodul următor o să de Minecraft o să încercăm să luăm Iron. Scuzați-mă. Deci o să batem Phantom Dragon de alea, cum se numesc. Phantom ceva. Și ca să ne facem armurică mai bună și pickaxe. Și în episodul de astăzi vreau să iau enderman. Doamne. Așa. Dar și locul meu de spawn e... Fac, nu la Bă, nu. Am și puțin lag, scuzați-mă dacă am puțin lag. Habar n-am de ce. Da, m-am dus și eu fără blocuri. O să-mi fac alt. Stai să mai pe ce dificultate? Stai, nu e aici. Aici. Așa, am... Păi, unde ce? Stai. Wow, deci câte șanse erau. Dar de lavă să nu. Am keep inventory true și... Nu știu dacă e pe Tigi. O să avem o serie cum o să fim și pe hard. Și aia cred că o să fie mega grea. Nu, grea. Doamne.
Vreau să scap de asta că mă nervează la culme. Așa. Da. Să luăm și niște asta, am uitat cum se zice. Ăla micuț ce are, mă. Spargem. Vreau să-mi decorez la capăt. Bă, voi vedeți aia? Da. Bă, zi-mi care în blocuri, te rog, Da, e. Eu cred că o să mă duc să fără blocuri. Mă duc pe aici, că dacă mă duc direct, cred că se găsește un pic lin să tragă cu mine, în mine cu arbaleta. Am vrut eu să-mi pun pe enchant asta pe pickaxe. Pe bune. Bine îmi puneam alt enchant ăsta cu... Aici nu. Da. Și apropo, dacă vreți să distrugeți dragonul repede, puneți paturi când vine lângă voi. Pentru că paturile explodează. Și Nether, da, și în End. Poate găsești și o fortăreață de aia nouă. Sper. În caz de nu știați, sunt fortărețe noi. Și în alea sunt, gen sunt piglin. Dacă dai, apropo, să nu dați niciodată într-un piglin într-un de la, că sunteți duși. Am făcut tot din greșeală partă mapă și eu o să așa că nu vă recomand să faceți asta. O să fac asta. Și noi trebuie să găsim niște blaze-uri. Asta e scopul nostru de azi. O să pun pauză la videoclip și ne revedem când găsesc și eu blaze-uri. Așa, am revenit și uitați ce a găsit băiatul vostru. 20. Mi-am craftat eu. Trebuie să arăt și vouă. N-am filmat pentru că eram foarte multă acțiune. Și eu trebuie să scap de acolo, era să mor, da. Și era să cad în lavă, din păcate. N-am găsit de la nou, fortăreață nouă. Și păcat, aia are și mai multe chesturi.
Parcă vine și porcul pe mine, mă. Bă, porc de bun. Doamne. Dar nu am niciunul din HP. Porc chop. Și o să mă arunc în lavă. Și am ajuns acasă. Așa. Și acum trebuie să caut și Enderman. Deci urați-mi baftă. O să revin eu când o să găsesc Enderman. Așa. Și am găsit Ender Isle. Nu vă mai arăt părțile astea pentru că e efectiv plictisitor să găsești mobi. Și o să ne ducem noi acum să găsim portalul. Trebuie să-mi fac niște curat prin inventar, să-mi iau multe blocuri. Da. În episodul viitor o să ne batem cu dragonul, dar o să-mi las acolo caracterul. Și da, mi-am lăsat așa de scris. Deci, lapurile de la barrel-uri, da. Ați înțeles voi. Astăzi mi-a las la mine. Așa. Copaci. O să aranjez eu după ce va dragonul, știu. E de tot bine. Nu trebuie să-mi ziceți. Nu trebuie să-mi ziceți. Mi le las. Și să-mi scrieți în secțiunea de comentarii dacă mai vreți să facem pe seria asta sau să ne începem o serie care suntem pe hard. Și da, o să fiu praf. Și da... Ce? Și că cred că m-am mai bătut să aveau eu 2 ender pearl-uri. Nu știu. Nu mai țin minte. Lemn. Așa. Să-mi iau un stack de lemn. Și cam atât. Și o să ne ducem să găsim un portal. Deci în direcția asta. O spart. Și să-mi fac și o barcă. Pentru că poate să trebuiască să sap, să-mi nimeresc fix în ocean. N-ar fi fain. Dar posibil. Și așa, lopată și barcă. Vreau unde-i barcă. Așa. Așa. Și încolo, da?